Nu, hai să cântăm în Hiamul Tasarul. Voi jucați cărți. Hai să adrat Hiamul în 1913, 100 de ani de la... Știți că anul își față 100 de ani. Irinea din București. Și vrei să fac un cântic de aici. Eveniment. Să acasă, numai cânticul ăsta lăsat de răhat. Și fu publicat și făcurarea la Românești Macedonie. Revista din acum. Așa. Și când mă băgai bine pe parea electronică, găsi, bine, aici lipsește să-l băgăm pe, că e revoluționar. Deci este ca un himn. Deci cante armând, lipsește să-l știe scânte. Iertați că stau așa, că e mai ușor, da? Au lăsat-ne, au lăsat-ne răde, au lăsat-ne, au lăsat-ne tașchi, să avem și noi un loc pe carte, hartă, numai noastră, s-a îndrepsit, numai noastră, s-a îndrepsit. Ne-i luat crucea, ne-i prefrămtit, din noi munțări, de-i spunea, ne-i luat sângenii de-i veni, l'invalidade utăia, l'invalidade utăia. Limba noastră ninguém sabe, marca de zua, mapuță, limba noastră, do foc arde, nove mapă, sudă. Nu avem apă, sudă. Mutreațelul, frate, armăne, se roată, fudinica. Se roată fudinica și cum era în plin de steale, Moscopole și-și mai dă armas în pas, un mur surpat. Și cum era un plin de steale, armas în pas, ca murul de pleasa, un mur surpat. Bat cu oară, manu bat pe limba ta. Bat când
Avem flamură cu soare. Are Alexandru. Ma nu avem loc più soaștiră. Noi vă vrem, Europa, noi vă vrem, zbârnați răhate, m-a lăsați și noi te-ați zbârnat. Noi vă vrem, zbârnați răhate, m-a lăsat și noi te-ați zbârnat.